now that we have all the introductions made, let's all stand up and worship together in song. După el sunt eu. Binecuvântăm numele Său. Când sunt în stare să plec,
The next two songs that we want to sing are really impactful in my heart, and it's really the heart of Christianity. Paul talks about how if the resurrection of Jesus Christ never happened, then nothing else even matters. And so I think that that's something that we should worship God for. His resurrection paved the way for our resurrection. We have that hope in our own resurrection and eternity with God because Jesus first showed us, by his own resurrection. So talk about having someone to put your faith in. They actually did what they said, and we can walk in those footsteps. So these next two songs are really just about the death and resurrection of Jesus Christ. So worship with us, please. The Savior of the world was fallen.
precious blood that my Jesus shed. Now the curse of sin has no hold on me. Whom the Son sets free, oh, is free indeed. Now my debt is paid in full by the precious blood that my Jesus shed. Now the curse of sin has no hold on me. Whom the Son sets free, oh, is free indeed. Oh, that rugged cross, my salvation, where your love poured out over me. Now my soul cries out, hallelujah, praise and honor. The stone is rolled away. Behold the empty tomb. Hallelujah, God be praised. He's risen from the grave. Oh, that rugged cross, my salvation, where your love poured out over me. Now my soul cries out, hallelujah, praise and honor praise and Amen. Hai să plecăm capetele și să ne rugăm. Doamne, îți mulțumim că în seara asta suntem aici, îți mulțumim că suntem copiii Tăi și îți mulțumim că la crucea Golgotei dragostea Ta a fost vărsată peste inimile noastre și în inimile noastre. În această seară Te rog, Doamne, să fii printre noi, Te rog, Doamne, să ne vorbești, Te rog să ne atingi pe fiecare. Îți mulțumim pentru dragostea pe care ne-a arătat-o și îți mulțumim pentru ceea ce ai făcut în inimile noastre. Vrem ca lucrul acesta să se vadă în jurul nostru. De aceea te rog să binecuvântezi pe fiecare care suntem aici. Tu știi nevoile noastre, Tu știi rugăciunile noastre, Tu știi cererile pe care le înălțăm către cer. Te rugăm în sângele Tău, Doamne Iisuse, să ne curățești de orice păcat în seara aceasta pe fiecare dintre noi. Și când deschidem cuvântul înaintea noastră, Te rugăm să ne vorbești, Te rog să Te apropii prin Duhul Tău cel Sfânt de fiecare dintre noi și așteptăm, Doamne, ca din cer să revești peste noi binecuvântare. Te așteptăm să vorbești, să ne călăuzești și vrem ca prin viața noastră să Te onorăm pe Tine. Amin. Amin. Vreau să spun și eu în seara asta că încă o dată mă bucur să vă văd, deși mă uit la voi și de fiecare dată îi văd fiind aceiași cei care cântă la Praise and Worship. Altfel, mi se pare că tot timpul se schimbă structura noastră, ceea ce e bine, nu e deloc rău, numai că așa am eu impresia. Și spun lucrurile astea pentru că seara asta aș vrea să nu vorbesc doar eu, aș vrea să vă provoc și pe voi să vorbiți, chiar dacă sunt niște lucruri, poți să pui videoproiectorul pe care l-am pregătit. Și deja cred că unii dintre voi ați primit informații, că aș vrea să știu lucrurile pe care ați dorit să le discutăm. Ați fost întrebați dacă aveți o părere legată de subiectul pe care vrem să-l discutăm. Cine a fost întrebat? Nu se aude? Nu știu dacă știi că ești live. Ești în direct, dar și cred că alții se uită și poate. Poți să pornești microfonul ăsta? Poți, dar... Păi, numai dacă îl pun eu. Să-l pun acum? Ok, hai să pun microfonul. Că dacă e live, atunci nu se aude. L-am luat și l-am pus în buzunar. Claudiu. Tu l-ai luat la tine și l-ai pus în buzunar. Da, atunci să-l pun. Ăsta e un subiect bun de discuție, furtul intelectual este, iar un păcat.
ăsta nu intelectual, că e tehnologic. Ok. Ați primit de la David întrebarea legată de un subiect pe care ați vrea să-l discutăm? O primit cineva? Ok. Eu am primit de la voi un feedback legată cu 3 topics mari de discuție. Se aude? Se aude prea tare. O să încerc să vorbesc mai încet. Perfect. Ok. Deci, 3 topics de discuție pe care le-am primit de la voi. Primul, care pe mine m-a impresionat, a fost cum să biruim păcatele din viața noastră de care nu putem să scăpăm, pe care le facem tot timpul. Nu întreb cine a propus topicul ăsta, dar cred că este un subiect de discuții generale și în seara asta nu o să-l ating, mai degrabă celelalte o să le ating, dar cred că undeva, poate în septembrie sau când o să avem următoarea întâlnire, tema asta e importantă. Ce faci cu un păcat pe care l-ai în viața ta și de care nu poți să scapi? Dacă vă întreb ce s-a întâmplat vreodată, cred că nimeni n-are curaj să ridice mâna sus, mie mi s-a întâmplat. Sunt păcate de care nu poți să scapi și întrebarea oare cum să le biruiești. Am înțeles că asta e din partea voastră un subiect de discuție. Al doilea subiect de discuție pe care l-am primit eu e legat de cariere. Mă gândesc că aici e întrebarea cum să afli voia lui Dumnezeu în legătură cu profesia pe care o alegi. Mă gândesc că asta e întrebarea, nu? Că legată de cariere. Și asta e un subiect important, în seara asta o să-l atingem puțin, dar cred că poate fi discutat într-o altă discuție ca și subiect principal. Și apoi un alt topic de discuție, cum să aperi creștinismul împotriva necredincioșilor. Cred că asta trebuie un pic reformulat, că sună ca și când necredincioșii trebuie puși sub legea Sharia. Dacă sunt necredincioși, atunci îi dăm la o parte. Dar e întrebare interesantă. Vine unul, cum aș fi eu de exemplu, și sunt ateu. Și te întreb pe tine, ești creștin. Cum îți prezinți argumentele în favoarea lui Hristos? În favoarea Bibliei și în favoarea credinței tale. Cred că și ăsta e un subiect important. Eu nu le-am primit numai miercuri, de asta n-am ales pentru seara asta unul din subiecte. Câți dintre voi știți subiectul pe care îl vom discuta în seara asta? Divergent, ok. Câți dintre voi? Ridicați mâna sus. Câți îl știu? 1, 2, 3, 4, 5... Îl știu câțiva, înseamnă că ați primit pe Facebook. N-am știut câți primiți și câți nu, de asta în seara asta am pregătit o surpriză. Aș vrea să vă scoateți telefoanele și să vă uitați pe Facebook. Dacă dați la pagina Youth GRBC, dacă o căutați, deci dacă puneți la search, să căutați pagina Youth GRBC și dați acolo un like, e legată de profilul meu, atunci eu pot, pe toți cei care mi-ați dat un like la pagina respectivă, să vă informez în legătură cu următorul subiect de discuție, dar asta nu înseamnă că Peter de acum înainte nu mai trebuie să facă un slide, poate și el să facă, dar m-am gândit să am feedback mai mult de la voi. Eu personal am făcut pagina asta. Deci dacă dați un like acolo, e creată deja, o găsiți, Youth GRBC. Sper că e ușor de găsit. Mă informează câte persoane au dat like. Deci dacă nu o să-mi dați like, o să știu. Că m-am uitat cam cât sunteți pe aici și atunci o să știu. Și acum întrebarea este, când vom avea următoarea întâlnire? Luăm o pauză în perioada vacanței sau în perioada verii? Vreți să facem următoarea întâlnire în luna iulie? Deci nu vreți să luăm vacanță. În iulie, e acum iunie. La anul viitor, Andrei vrea să luăm o pauză de 1 an. Cine este împotrivă? Vreți să facem și în iulie? Da? Ok, dacă doriți să veniți, atunci eu o să pun subiectul, cred că cu o săptămână, poate nu chiar o săptămână, câteva zile înainte și dacă mi-ați dat like, o să fiți informați în legătură cu ce discutăm. Dacă nu, nu. În ce dată în iulie? Acum este 21. Sâmbătă. 5, 12, 19, 26. Când ați dori să facem în luna iulie? Când ar fi cel mai potrivit? Cinci? E săptămâna viitoare.
Nu, peste 2 săptămâni. Hai să lăsăm a doua sau a treia, 12 sau 19. Cum vi se pare? Sunteți pe aici? Tu nu o să fii. Cât sunteți aici în luna iulie? E ok. Și atunci hai să zicem 19, că acum e 21 și exact peste o lună. Cineva ar vrea altă dată? Lăsăm 19? Ok. Atunci lăsăm 19 iulie și vă voi informa în legătură cu subiectul pe care să-l discutăm în continuare. Ați vrea dintre astea 3 care au fost propuse să începem cu unul? Vi se pare unul mai interesant decât celelalte? Cum să biruiești păcatul? Da. Prima. Cum să biruiești păcatul? Începem cu prima? Da? Ok, super. Atunci pe 15 iulie începem cu problema asta. Ți s-a părut cea mai interesantă. Cum poți să biruiești păcatele de care nu poți să scapi sau pe care le repeți? Deci asta discutăm data viitoare. Pentru seara asta v-am spus că am propus o temă legată de un film, nu știu dacă l-ați văzut, Divergent. Nu l-ați văzut? Tu l-ai văzut. Cine l-a mai văzut? Eu, Aida l-a văzut. Cine l-a mai văzut? Deci ca să știu așa, 1, 2, 3, 4, 5. E un film interesant, pe mine m-a dus cu mintea la Biblie. Știți, păstorii totdeauna când văd ceva care poate nu e neapărat legat de Biblie, fac o conexie cu Biblia și cu credința. Acțiunea se petrece în viitor. Acum, eu nu vă spun asta ca să vă duceți la film neapărat, vreau numai să fac o legătură cu felul în care am văzut că se leagă textul despre care vreau să vă vorbesc cu filmul. Se petrece în viitor în Chicago, lumea e împărțită în 5 facțiuni sau 5 echipe și la 16 ani fiecare tânăr trebuie să dea un examen. Și în funcție de rezultatul acelui examen, te înscrie într-una dintre facțiuni. Și acum, intriga filmului este o fată pe care o cheamă Tris, de examenul și după ce de examenul se trezește că nu se potrivește nicăieri în lume. Deci lumea e împărțită în 5 și ea nu se potrivește nicăieri și află că face parte dintr-o minoritate periculoasă, divergent, și dacă ești descoperit, viața ta e în pericol. Și de aici toată acțiunea filmului se desfășoară pe ideea cum poate un divergent să supraviețuiască într-o lume ostilă. Și filmul se termină numai că supraviețuiește, dar reușește să transforme lumea și să capete libertatea. Pe mine v-am spus, ideea asta m-a dus cu gândul la multe pasaje din Biblie și aș putea să citesc poate că sute sau 10, hai să zic, de pasaje cel puțin din Noul Testament care sunt legate de tema asta, dar m-am oprit la un singur text, Efeseni 5, de la 15 la 20. Cine vrea să mă ajute să-l citesc? Hai tu, că tu ai fost... Puteți să citiți de acolo, de pe videoproiector. Și mai sunt, că e până la 20. And do not get drunk with wine, for that is dissipation, but be filled with the Spirit, speaking to one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody with your heart to the Lord. Always giving thanks for all things in the name of our Lord Jesus Christ, the God, who is the Father. Acum, când ați citit textul, poate unii sunteți familiari cu el, în românește zice, vorbiți între voi cu psalmi, cu cântări de laudă și cu cântări duhovnicești. Versetul ăsta l-ați auzit spus și de la Amvoane. Acum, dacă stai așa și te gândești, nu sună ca un divergent? Să vorbești în lumea în care trăiești cu psalmi. Cine de aici vorbește cu psalmi? Hai să fim serioși, la voi acasă, vorbiți pe voi numai cu psalmi, nu vorbiți de hai ce cântare să mai învățăm de praise and worship, numai la asta ne gândim și numai despre asta vorbim. Dacă vrei să citești cu sinceritate textul, trebuie să recunoști că nu prea suntem așa. Și felul în care descrie Apostolul Pavel, care a scris în Efeseni scrisoarea respectivă, și el sună ca un divergent de la tide-ul normal al societății și al lumii. Să fim mulțumitori tot timpul, să vorbești cu psalmi și cu cântări de laudă. Însă mi se pare că aceste cuvinte, de fapt, descriu un test. E un test al vieții. Și în seara asta, la asta vreau să vă invit. Deci în seara asta vreau să participăm cu toții. Vreau să vă invit să dăm testul ăsta și să ne întrebăm în felul în care îi descrie Pavel pe creștini. Un fel de divergent. Suntem și noi așa. Testul lui Tris avea
vreo 5 probe, pare mi se. Testul nostru aș vrea să aibă numai 4 probe la care să punem viața noastră și aș vrea să dăm examenul ăsta lui TRIS din punctul de vedere al creștinului. Și primul test la care se referă Apostolul Pavel, dacă observați, e testul timpului. Că el zice în românește îi răscumpărați vremea. Eu am luat din American Standard Version și zicea making the most of your time. Acum trebuie să înțelegeți că în limba greacă sunt mai multe cuvinte care descriu timp. Unul dintre ele vă învăț și limba greacă. Unul dintre ele e Chronos. Ghiciți ce cuvânt avem în românește și în engleză la Chronos din greacă? Cronologic, nu? Alt cuvânt e ora. Ce cuvânt ai în românește și în engleză de la ora? Chronos se referă la o perioadă foarte lungă. De asta sunt mai multe cuvinte. Ora se referă la o perioadă mai scurtă. Și noi, o oră sau perioadă de timp. Facem distincția. Și acum, când zice Apostolul Pavel, making the most of your time, care cuvânt credeți că l-a folosit? Chronos sau ora? Chronos? Cine zice Chronos? Cine zice ora? Ați greșit cu toții. A fost o întrebare încuietoare. Making the most of your time nu e nici Chronos, nici ora, e un al treilea cuvânt de care nu v-am spus, de asta v-am zis că trebuie să știți limba greacă, e Chiron, care e perioada cea mai scurtă de timp. Deci Chronos e o perioadă destul de lungă. Ora e o perioadă mai scurtă. Chiron e o perioadă extrem de scurtă. Acum ei nu gândeau în secunde și nanosecunde cum gândim noi, dar am putea traduce adaptând, e ca și când ar spune Apostolul Pavel, răscumpărați secundele sau răscumpărați nanosecundele. De asta am vrut să înțelegeți că e important să știi care cuvânt îl folosește Apostolul Pavel ca să îți dai seama la ce se referă. Și acum întrebare, de ce sunt așa de importante secundele? Sau nanosecundele? De ce sunt așa importante? Și explicația lui iarăși e ciudată. Zice, pentru că zilele sunt rele. Și acum iarăși întrebare, vouă vi se pare că zilele sunt rele? Să trăiești în America secolului 21. Este foarte rău. Citeam că o să apară în viitor iPhone 6 și zice că o să fie o revoluție la iPhone 6 și toată lumea se întreabă oare ce gadgeturi o să avem, ce aplicații, îs rele zilele pe care le trăim. Cel puțin din punctul meu de vedere, nu știu dacă al vostru, nu sunt chiar rele zilele pe care le trăim. Și interesant că nici în Efes, în vremea Apostolului Pavel, zilele nu erau rele. Fuseseră rele înainte Apostolului Pavel, dar acum nu mai erau rele. Știți că mie îmi place foarte mult istoria, eu sper să nu vă pierd în istorie, că de obicei ăștia la care le place istoria, știi, când povestesc, oamenii se plictisesc. Dar istoria e importantă că nu înțelegi anumite lucruri dacă nu pricepi contextul istoric. Și e interesant că dacă te uiți în istorie, orașul Efes, îl vedeți acolo pe prima imagine, în partea stângă, în Turcia de astăzi se află, era un fel de San Francisco ale zilelor noastre. Numai Roma, zicea istoricul Strabo, că întrecea Efesul. Avea 225.000 de locuitori. Pentru noi nu e așa mult, dar în vremea aia era o populație imensă. Era întins pe 550 de acri de teren. Acolo jos am pus templul zeiței Artemis, e una din cele 7 minuni ale lumii antice. Era biblioteca lui Celsius, următoarea imagine, acum au rămas numai ruine din ea, și acolo în partea dreaptă era teatrul din Efes, avea 25.000 de locuitori, un AMC cu 25.000 de locuitori. Rele erau zilele în Efes în vremea aia. Nu prea păreau să fie rele. Acum ne gândim, Apostolul Pavel când scrie Efesul, știe cineva unde era? În gel. Era în închisoare, deci Efeseni cu Filipeni și cu încă vreo 2 epistole scrise din închisoare. Mă ne gândim, da, pentru Apostolul Pavel zilele erau rele, dar pentru ăștia care locuiau în teatre, cu temple frumoase, progres, civilizație, pentru ei zilele nu erau rele și parcă mi se pare că noi comunicăm cu ei. Am citit câteva statistici de pe net săptămâna asta. Zice că astăzi 842 de milioane de oameni n-au suficientă hrană. Astăzi, în lume, 842 de milioane de oameni suferă de foame. 2,6 milioane de copii în fiecare an mor de foame. În fiecare an,
7,6 milioane de oameni mor de cancer într-o oră. Cred că nu o să stăm mai mult de o oră aici. Vor muri pe planeta noastră 6.316 oameni, și în America și în alte părți ale lumii. Într-o zi, deci astăzi, mor 150.000 de oameni. Nu-s rele zilele. Cred că Apostolul Pavel se gândea la moarte, se gândea la dezastrele din lume, se mai gândea la ceva, la ceea ce vrem să discutăm data viitoare, păcatul din noi. Predicatorul Matt Chandler, nu știu dacă ați auzit de el, are o biserică interesantă, e Village Church, îi zice. La un moment dat mi-a rămas o frază din predicile lui, zice așa: oricât ai fi de responsabil, oricât o să-ți umpli corpul cu antioxidanți, oricâtă yoga ai face și ai sta numai în sauna cu infrared, într-o zi tot vei muri, zicea el, și moartea e pe drum. Cât de adevărat, nu? Orice ai face, orice s-a întâmplat, moartea e în fața noastră și în jurul nostru îi moartea, dezastrele sunt în jurul nostru și mai mult decât atât în noi e o natură păcătoasă, iar viața e extrem de limitată. Cred că la astea se gândea Apostolul Pavel. Am luat cu mine de acasă un citat. Vi-l citesc că nu l-am învățat pe de rost. Dacă vrei să știi valoarea unui an, întreabă un student care tocmai a căzut la examenul de admitere la universitate. Dacă vrei să știi valoarea unei luni, întreabă o mamă care a născut un copil prematur. Dacă vrei să știi valoarea unei săptămâni, întreabă pe un bolnav de cancer în faza terminală. Dacă vrei să știi valoarea unei zile, întreabă pe editorul unui ziar care apare în fiecare dimineață. Dacă vrei să știi valoarea unei ore, întreabă pe un om care a rămas blocat în lift. Dacă vrei să știi valoarea unui minut, întreabă pe cineva care a pierdut autobuzul. Dacă vrei să știi valoarea unei secunde, întreabă pe cineva care și-a pierdut familia într-un accident de mașină. Și continua el: dacă vrei să știi valoarea unei zecimi de secundă, întreabă un concurent care tocmai a pierdut aurul la Olimpiadă. Și el vei pricepe cât valorează o zecime de secundă. Apostolul Pavel cam în același fel vorbește, dar sper că ați remarcat că, diferit de citatele pe care vi le-am dat, el nu zice prețuiește timpul. Atunci ar fi un fel de Oprah Winfrey Show. Nu zice prețuiește timpul. Ce zice el? Make the most. Vă aduceți aminte? Sau răscumpărați vremea. Fă, cu alte cuvinte, ceva bun cu răul din jurul tău. Majoritatea ne rugăm atunci când ni se întâmplă un lucru rău în viață, un dezastru, o boală, o suferință, ne rugăm și zice: Doamne, scapă-mă din problema asta, Doamne, scapă-mă de suferința asta, Doamne, vreau să fie mai bine. Apostolul Pavel zice: nu vă rugați așa, ci ce să faci? Răscumpără vremea, timpul, pentru că zilele sunt rele. Cu alte cuvinte, timpul e un test. E un test. Și dinții lui Dumnezeu îl răscumpără, adică îl transformă în bine. Dar nu asta a făcut Domnul Iisus pe cruce? Pe cruce Domnul Iisus a luat răul cel mai mare și l-a transformat în binele cel mai mare. Răscumpărarea lumii și a noastră. Asta face creștinul când trece prin timpul limitat al vieții lui. Primul lucru în seara asta pe care să-l notați: timpul e un test. A doua probă la examen e testul voii lui Dumnezeu. Și când vorbești despre voia lui Dumnezeu, citește cineva versetul 17. Nu fiți nepricepuți, cred că așa zice în românește, ci înțelegeți ori pricepeți care este voia lui Dumnezeu. Cred că asta e una din cele mai mari probleme ale vieții creștinului, nu? Care-i voia Domnului? Încotro să mă duc. Și oare ce vrea Dumnezeu acum cu mine? Oare vrea să stau în bancă jos sau vrea să mă ridic? Știți cam cum își închipuie cei mai mulți voia lui Dumnezeu? Cei mai mulți își închipuie voia lui Dumnezeu ca un walkie-talkie. Ați văzut vreodată un aparat din ăsta cu care vorbești cu prietenul tău și îi pui și zici: alo, sunt Claudiu, te rog să-mi spui așa, și așa ne închipuim: Doamne, sunt aici, te rog să-mi spui încotro să o iau, nu? Mesaj terminat. Și acum ascultăm. Și Domnul spune: ia-o la stânga. Așa cum unde? Ia-o la dreapta. Și acum ce fac? Acum fă un U-turn. Și cam așa ne închipuim că îi voia lui Dumnezeu, nu? Și Apostolul Pavel zice: pricepeți care este voia lui Dumnezeu. Eu am spus că tot cum a fost cu timpul,
și voia lui Dumnezeu este un test. Însă n-ar trebui imaginată voia Domnului ca un walkie-talkie. Voia Domnului ar trebui imaginată așa cum e camera asta. Suntem într-o cameră, nu? O biserică, o cameră. Zidurile sunt voia lui Dumnezeu. Și noi suntem înăuntru zidurilor. Și de asta Pavel, apostolul, zice understand sau înțelegeți, pricepeți care este voia lui Dumnezeu. Dumnezeu nu vrea să fie un roboțel care să spună tot timpul încotro să o iei. Iau la dreapta, iau la stânga, stai jos, ridică-te în picioare. Dumnezeu vrea să fie un om care gândești, care judeci în perimetrul voii lui Dumnezeu. Unde zidurile voii lui Dumnezeu? De unde le știi? De unde știi care e voia lui Dumnezeu generală, cu referire la lumea întreagă? Din Biblie. În Biblie, astea zidurile pe care le-a făcut Dumnezeu la camera la care locuim. Și în zidurile astea, în camera în care te afli, apostolul zice, veniți și înțelegeți care e voia lui Dumnezeu. Și acum el scrie așa, pentru că biserica asta din Efes fusese înființată cu 8 ani de zile în urmă. Câți dintre voi aveți 8 ani de la botez? Are cineva 8 ani de la botez? Sau mai mult de 8 ani de la botez? Are cineva mai mult de 8 ani de la botez? Tu, uite, Aida, eu, Peter, și cred că mai suntem câțiva. Ei, oamenii ăștia au fost ca noi, botezați în urmă cu mai mult de 8 ani de zile. Și după 8 ani de zile le scrie Apostolul Pavel epistola asta. Și după 8 ani de la botez, el se așteaptă ca ei să cunoască zidurile, ca ei să cunoască Biblia, să cunoască Scriptura și le spune, înțelegeți care este voia lui Dumnezeu pentru fiecare situație în parte. Teologii numesc asta voia particulară. E o diferență între voia generală a lui Dumnezeu pe care o găsești în Biblie și apoi voia particulară, adică voia pentru viața ta. Numai că voia asta specială pentru viața ta, Dumnezeu nu vrea să ți-o dicteze. Și Dumnezeu vrea ca tu, ca eu, ca fiecare dintre noi să o înțelegem. Și în seara asta vreau să înțelegem că să știi care e voia lui Dumnezeu pentru tine e un test. E o probă la examenul pe care îl dai în fiecare zi. Al treilea test, testul Duhului Sfânt. Lucrurile devin tot mai complicate, nu? Am început cu timpul, acum înțelegem toți, am continuat cu voia lui Dumnezeu și acum să vorbim de Duhul Sfânt. Cine citește versetul ăsta? Mai ales la baptiști. Nu știu dacă este cineva de la Penticostal, dar la baptiști să vorbești de Duhul Sfânt e așa câteodată un subiect tabu. Unii consideră că nici n-ar trebui menționat, sigur nu cei de aici. Am citit o carte pentru tineret și zicea, dacă vrei să vorbești la tineri despre Duhul Sfânt, pune titlul următor, Vânătorii de fantome sfinte. Pentru că era un titlu special într-o carte cu sfaturi pentru cei care lucrează cu tinerii. Unora li se pare Duhul Sfânt să fie ca și cu o fantomă sfântă, dar nu-i greu de înțeles relația noastră cu Duhul Sfânt. Și Apostolul Pavel zice, nimeni nu poate spune Iisus Hristos este Domnul decât prin Duhul Sfânt. Am adus în seara asta 2 pahare, cred că le am acolo în geantă. Am adus 2 pahare ca să înțelegem că paharele astea suntem noi. Nu știu unde aș putea să le pun ca să le vadă toată lumea. Le pun acolo pe amvon? Lasă că le pun aici, Andrei. Paharele astea suntem noi. E ok. Și în unul din ce s-a întâmplat? Și în unul din paharele astea pot să pun vin. Acum ați crezut că am adus vin, așa-i? Am adus Pepsi. V-am prins la faza asta. Sper să nu pățesc vreun accident. Am adus Pepsi. Apostolul Pavel zice, dacă pui orice fel de substanță în mintea ta și ești îmbătat de substanța respectivă, nu mai poți să fii plin de Duhul Sfânt. Paharul ăsta poate fi plin de Pepsi Cola, da? Să zicem că oricum
în zilele noastre nu e vorba numai de wine, cred că se referă și la alte substanțe. Însă, Apostolul Pavel zice, paharul sufletului tău poate fi plin de alte lucruri. Poți să te gândești la foarte multe lucruri, poți să meditezi la foarte multe lucruri și atunci ai plin de lucrurile astea. Ea zice, nu vă îmbătați de vin. Dar, sufletul tău, mintea ta, poate să fie plină, eu am adus apă, de Duhul Sfânt. Numai că uitați, paharul ăsta, îl pot așa, să așez cam un sfert, nu? Din el. Dar paharul ăsta pot să pun mai mult și să-l fac plin cu apă. Și Apostolul Pavel la asta se referă. Poate mintea ta și poate viața ta să fie plină de prezența Duhului Sfânt sau poate să fie numai puțin din Duhul Sfânt în viața ta. Cam așa explică Apostolul Pavel că funcționează relația noastră cu Dumnezeu și cu Duhul Sfânt. Și aici zice că fiți plini cu Duhul Sfânt. Și vreau să fac 3 remarci. Fiți plini cu Duhul Sfânt e la starea sau diateza pasivă. Știți la școală, nu? Ce înseamnă diateza pasivă. Și de ce e important asta? E important să înțelegi că nu e ceva ce faci tu. Acum, eu am umplut paharul ăla cu apă, dar să fii plin de Duhul Sfânt nu e ceva ce faci tu. Iei Duhul Sfânt și cu forța îl bagi în viața ta. E ceva ce face Dumnezeu. Tu ești umplut de Duhul Sfânt. Al doilea lucru e că e la plural. Nu zice fii plin de Duhul Sfânt cel care ești pastorul bisericii din Efes. Să-mi zică numai mie, numai aia care sunt la praise and worship. E pentru toți. Și al treilea lucru e la prezent. Fii plin de Duhul Sfânt nu zice că odată în viața ta caută să ai un moment în care să te umple de Duhul Sfânt. Ce zice? Fii plin de Duhul Sfânt când? În fiecare zi. Bun, dar concret, cum se face asta? Cum, dacă e ceva pasiv ce face Dumnezeu, dacă e pentru toți, ce trebuie să facem noi ca Dumnezeu să ne umple? Și uitați-vă versetul 19, la care m-am referit și mai devreme. Vorbiți între voi cu psalmi, cu cântări duhovniceți și mulțumiți și aduceți din toată inima voastră slavă lui Dumnezeu. Deci Dumnezeu te umple, dar cum te umple? Atunci când tu îți umpli mintea, atunci când tu îți umpli sufletul cu ce? Zice cu psalmi, cu Biblie, cu cântări de laudă, cu cântări de la laudă și închinare. Atunci Duhul Sfânt vine în viața ta și te umple. A doua dovadă a Duhului Sfânt e o închinare plină de pasiune, că în românește zice, cred că și aici, singing and making melody with your heart to the Lord. În românește zice, aducând din toată inima laudă Domnului. Pentru că poți să aduci laudă Domnului, mă uitam când cântați la Praise and Worship, cântați foarte frumos, a fost foarte fain, dar mă uitam la unii dintre noi, știi, cântam, în România aveam o cântare, eu sunt fericit, poate aveți și voi aici, cel mai fericit, sunt fericit că El m-a mântuit și aveam tinerii cântau, eu sunt fericit, cel mai fericit. Se vedea pe ei că nu sunt fericit. Într-un sat din România zice că niște copii au fost curioși să vadă ce fac pocăiții la biserică. Dar erau mici să intre în biserică pocăiților și au vrut să-i spioneze pe geam. Și toți au încercat să urce la geam, dar n-au reușit și atunci cel mai mic s-a urcat pe umerii la ăsta mai mare. Și el a reușit să vadă și l-a întrebat cel mai mare, ce fac pocăiții în biserică? Și ăsta zice, nu știu exact ce fac, dar se vede că nu le place. Erau în biserică foarte pocăiți și deodată așa suntem și noi. De asta Apostolul Pavel zice, gândiți-vă la lucrurile astea, dar nu numai asta. Faceți cu pasiune închinarea. Fiți pasionați când citiți Biblia, când cântați. Lucrurile faceți-le din toată inima. Cred că la testul ăsta mulți cădem. Nu? Mulți cădem. Dar numai așa poți să fii umplut de Duhul Sfânt. Când ai o pasiune pentru Biblie și când ai o pasiune pentru închinare. Și mai rămâne o singură probă cu care închei, testul mulțumirii sau al recunoștinței, în versetul 20. Mulțumiți totdeauna lui Dumnezeu Tatăl pentru toate lucrurile, în numele Domnului nostru Iisus Hristos. Îți mulțumiți oamenii astăzi, așa-i? Voi sunteți mulțumiți. Mi se pare că oamenii sunt nemulțumiți. Am citit undeva că, de fapt, televizorul și internetul, prin reclame, ne face nemulțumiți. Pentru că, de exemplu, dacă ai mașină,
Îți spun reclamele că nu e suficient că ai mașină, ai nevoie la mașină și de senzori, ca să știe mașina când vine ploaia și să-și dea drumul. Dacă ai iPhone, nu e suficient că ai telefon, îți trebuie ultimul model. Dacă ai casă, nu e suficient că ai casă, trebuie să ai o casă care are vedere la mare, la plajă. Tot timpul ești nemulțumit și am citit undeva că, de fapt, reclamele ne fac nemulțumiți. E o diferență între nevoi și dorințe. Care sunt nevoile noastre? E o nevoie să mănânci, să te îmbraci, e o nevoie, să ai o casă, un acoperiș, e o nevoie. Da, să ai cea mai sofisticată mașină, da, să te îmbraci numai Armani. Asta e nevoie? Păi unii zic, păi da, eu nu pot să suport pe mine altceva, numai haine de ultimul răcnet. Nu pot să am altă casă decât cu vedere la plajă. Astea-s dorințe. Reclamele vor să te convingă că dorințele tale sunt nevoi. Și când ai fost convins că dorințele tale îți nevoi, gata, ești nemulțumit. Dar remarcați cumva nepotrivirea. Pentru că în versetul 16, Apostolul Pavel a zis că zilele sunt rele. Și acum zice, mulțumiți lui Dumnezeu pentru toate lucrurile. Păi ori îți rele zilele, ori trebuie să-i mulțumesc lui Dumnezeu pentru toate lucrurile. Păi exact asta e esența. Apostolul Pavel vrea să învățăm că noi trebuie să-i mulțumim lui Dumnezeu nu doar pentru bine, ci și pentru rău. Știți vreun om în Biblie care a mulțumit lui Dumnezeu pentru lucrurile rele din viața lui? Cine? Iov. E cel mai bun exemplu. În Vechiul Testament știți că Dumnezeu a avut 3 favoriți. 3 favoriți, zice cartea Ezechiel, că a avut Dumnezeu în Vechiul Testament. Iov, Daniel și Ilie. Asta zice Ezechiel. Iov, Daniel și Ilie. De ce a fost favoritul lui Dumnezeu Iov? Că a pierdut totul, și sănătate, și copii, și bogăție, tot a pierdut. Și când a pierdut totul, ce a zis Iov? Wow, ce rău merge! Doamne, te rog să intervii. Ce a zis Iov? Domnul a dat, Domnul a luat, fie numele Domnului binecuvântat. Noi trebuie să-i mulțumim lui Dumnezeu nu doar pentru bine. Lui Dumnezeu trebuie să-i mulțumești și pentru rău. Și mulțumirea e un test, e un examen. Închei cu un exemplu din Pacific. Somnii din Pacific, the salmons de acolo. Zice că au o caracteristică ciudată. Ei se nasc în râurile de lângă Pacific, dar merg și trăiesc toată viața lor în Pacific și când ajung la maturitate, vin să-și depună icrele exact în locul unde s-au născut. Și zice că unii urcă 7000 de feet sus pe munte, după ce toată viața au trăit în Pacific, doar ca să-și depună icrele și le-au depus și mor. Odată s-a întâmplat cu niște pești din ăștia ceva interesant, în care lor era făcut un baraj din sârmă. Și oamenii au remarcat că după un timp râul acela s-a umplut de sânge. Somnii tot veneau, vreau să ajungă exact la locul în care s-au născut și au încercat cu gura lor să mănânce sârma aia care stătea în calea de a ajunge la locul la care trebuiau să ajungă, la locul nașterii, și râul s-a umplut de sânge. Și când am citit asta, zice că oamenii de știință i-au dat un titlu, The Salmon Run, felul în care peștii respectivi merg împotriva curentului. M-am gândit, așa ar trebui să fie viața noastră. O cursă împotriva curentului. Nu știu de ce Dumnezeu ne lasă într-o lume ostilă, dar știu că ne-a dat niște instincte pe care nu le au decât divergenții lui Dumnezeu. Și instinctele astea sunt niște teste la care suntem puși în fiecare zi. Primul e testul timpului. Și Pavel zice, caută să răscumperi. Al doilea e testul voii lui Dumnezeu. Și Apostolul Pavel zice, nu căuta să-ți spună Dumnezeu direct care este voia lui Dumnezeu, discerne, înțelege voia lui Dumnezeu. Apoi, cuvintele noastre sunt un test la care suntem puși în fiecare zi. Și Pavel zice, cuvintele voastre să fie o rugăciune și o cântare. Și în cele din urmă, mulțumirea iarăși este un test. Și Pavel zice, mulțumiți lui Dumnezeu pentru toate lucrurile. Haideți să plecăm capetele și să ne rugăm în încheiere. Dacă cineva vrea să-i ceară ceva lui Dumnezeu, vrea să-i mulțumească pentru ceva lui Dumnezeu, haideți să păstrăm câteva momente de rugăciune și apoi să încheiem.
Amin. Amin. Amen. Amin. Dacă înainte să mergem la pizza, cineva are o întrebare sau un comentariu. Cred că n-are nimeni nimic. Dacă urmează pizza, are cineva o întrebare sau ați vrea să adăugați ceva din ce am discutat astăzi? Data viitoare o să fim mai concentrați pe un anumit subiect legat de păcat și atunci poate că vor fi mai multe întrebări. Dacă cineva din lucrurile care au fost atinse astăzi ar vrea să întrebe sau ar vrea să facă un comentariu, totul e clar. Asta e cel mai bine. Ok, mai cântăm sau... Să puteți spune întrebarea. Și eu mulțumesc. Ruth? În a treia din iulie. A treia din iulie. Ok. Rebecca vrea să ne spună ceva, să nu uite, Rebecca. Haide, te rog frumos. E vorba de întrunirea de vară, tabăra de vară a tinerilor. Am primit un mesaj și ea mi-a zis de el. Tu știi mai bine. Haide aici să te audă. I'm pretty loud. Și Dorel de acolo. Vreau să te audă toți. Hello. Summer camp is actually on the 20th of July. It's for a week. For the tina that are interested in going, that are not going to Romania, I talked to Vasile. He's the one organizing everything, and he's like, Rebecca, Florida never participates at summer camp, and I was like, yeah, because it's kind of expensive, and we're like, I know, Becky, I went to like in 2003, a long time ago. He said if we could get a group together, he will give us a huge discount, but he kind of needs to know by Sunday night. So I told him I would announce it. You guys tell everyone from the other churches. If we can get at least 15 people going, he will give us a huge discount, and that way it will be really cheap for us. So if you guys are interested in going, it's a week. Becky can isn't it fun? The rock climbing, the horseback riding, the rafting. I almost died, but it was fun. I would do it again. It's going to be in Colorado. It's a new camp. It's in Colorado. The camp has really good conditions. Like when I went, the water was like horrible. But they promised that the water's filtered and everything is good, you know. It's a lot of fun, you guys. And you guys are young. You guys should go now. The last time I went was like 2003. It was a long time. So the cost is like $300, but he said he would give us a steep discount. So it's like a whole week.